Doamne și domnișoare atrăgătoare, bărbați eleganți, lume mondenă și cochetă. Așa a arătat publicul prezent vineri seara la demonstrația de stil și rafinament Beltart. Într-un club foarte bine cotat din Brașov, peste 300 de persoane au admirat și aplaudat colecțiile de modă a 6 designeri începători. Cum a fost să accesorizezi rochile create de tine cu produse de la Beltart? Destul de ușor, pentru că le-am pornit de la început în ideea că vor fi accesorizate. Crezi că ar fi arătat mai bine o curea Beltart fără o roche? Nu. Fiecare din cele aproape 30 de creații au fost accesorizate cu curele și genți marca Beltart. După o prezentare plină de glamour și spectaculozitate, cei 6 designeri au fost premiați de juriu. În rândul celor ce au ocupat fotoliile de jurizare s-au numărat Mihaela Gros de la ProTV, Raluca Bădulescu și Cătălin Botezatu. Cât de importantă este o curea pentru un bărbat monden? O curea este importantă, depinde cum arată cureaua, iar vis-a-vis de colecția de curele și poșete, aș putea spune că au fost extrem de frumoase. Ce au strălucit mai tare, fetele sau curelele de la Beltart? Curelele de la Beltart, fetele au fost foarte frumoase, curelele au fost foarte frumoase. De fapt, cred că cea mai frumoasă parte a serii. Beltart a demonstrat că tendințele în modă impun accesorii de calitate și totodată a demonstrat cât de bine se îmbină o curea și o poșetă de marcă cu o creație vestimentară futuristă și un model cu dimensiuni de invidiat. Cum te simți cu o curea Beltart peste sânii tăi? Bine, foarte bine. După un eveniment reușit, care a reunit întreaga lume mondenă, echipa Beltart a sărbătorit și a poftit pe toți la un after party.